Lasă că vin și oamenii la... O zarica, o zaria. El n-a murit, băi, cum e. Du-te mă, să veri Niciodată n-a cadavrul făcut. de aici. Zăcă pe pământ. Păi scoal de acolo, mă, auzi? Faci mătănii? Dracule, stai sus. Dracu, așa e dracu. Eu de mort, ambulanța. Mirești pula, na. Lasă-l dracu, lege, lasă-l. Pula e un băieț. Scoal de acolo, mă, scoal de acolo, mă, răule care ești, derbedeule. Bei până nu știi ce goțerea mea, țătule care ești. Ia zi relul ceva. Mai Nu sau mă că... pula în gura, lasă că ia. Vorbește frumos, mă, animalele. Doamna. Lasă pe doamnă. Păi scoal de jos, mă. Care e cea mai tare vedeta aici pe Cărăpcești? Relul. Ai relul? Scoal de jos odată. Relul de la Cărăpcești. Scoal de jos, mă. Scoal de jos, Bă, mă. ce să mai fie? Într-o așa. Într-o joi cu marți, cu miercuri. Te zăre la lumânare. Te supăra totul pe tare. Scoal de jos. Relul, ia uite la mine. Dacă știi că nu e așa, asta tot la ușa ta, ți-aș cânta mereu tot de ușa ta. Băi, scoal de jos, mă. Scoal, mă, de jos odată. Stai! Stai jos, măi. Te-ai jos. Scoal de acolo. Hai, relul. Stai jos, Sus, relul. Relul, urcă sus. Dacă filmăm 2 ore aici. Deja avem o leacă. Păi scoal de jos. 3 minute, e cel mai tare video. ești nebun, bag Pun pauză, pula în pun gura. Are gălie, nu, că mie îmi place să zici aici. Ești așa, nu e așa. Să-aș cânt. De cotidiene, mă, uite. Și stai să mă. Hai, ridică sus. Relul! Hai, băi, scoală în pula ca Scoală în pula mea de jos odată. Nu mai poate relul. Scoal de jos. Are relul, mai poți sau nu? Scoal de jos odată. Hai, sui în căruță. Scoal mai repede jos de acolo. Mai... Ia-l, că rabatează, îl urcăm la căruța. Mai fute cărurile iure aici. Hai mai repede. Hai. Hai. Gata. Gata, o sosit vehiculul. Hai, tractarea. Hai. El o așa băiatul în mână. Ia uite-le. Ia. Ia, imortal? Imortal? Cum l-am spus, mă? Opa, asta e locul de veci. Dracule, ajungi vedetă. YouTube știi de tine. YouTube-ul. Te bag pe internet, băiet. Hai, ia. Și gata e șocariciu. Titit, papa. Papa.